Scuterașul mult așteptat de la Vogue SR1 ADV pe negru. Aceasta este culoarea neagră, roz cramponate, tot de la Helios, cea 14, costă 10 și 130 pe spate cu 13. Rezervorul a rămas același de 8 litri. Înălțimea la așa este de aproximativ 775 de milimetri. La fel, keyless, avem un torpedou aici pe magnet cu un încărcător, avem până și un cârlig care poate să susțină 3 kg de bagaj. Te duci la cumpărături frumos și îți atârni sacoșica aici de cumpărături. Șaua este un pic diferită dintr-o bucată, exact ca la scuterele ADV. Uite, am un gâniete aici. Asta e. Husă, luați-vă o husă. Este așa un pic mai bulky, mai măricel. Uitați cum arată și din față. E așa cyber un pic. Până acum roțile astea nu m-au deranjat deloc. Sunt chiar ok, au grip. Foarte interesant pe șosea. Și la acesta avem camera aceasta de 1080p. Surpriza cea mai mare. Avem aici niște butoane dedicate pentru parbriz electric. Acesta este maximul. Și poți face asta în mers, când vrei, cum vrei. Vizibilitate bună în oglinzi, manșoanele ok, plasticul este calitativ, nu pare cheap. Aici avem un buton dedicat, ori să îl poți porni, să înregistrezi sau să faci poze, ceva de genul. Cu acest buton navigăm meniul, butonul de avarie dedicat, claxonul, semnalele și avem un consum de, vă zic acum, 2,5. Ăsta consumă mai mult pentru că e un pic mai greu, are în jur de 140 de kilograme, este foarte diferit de SR1 normal. Este un pic mai înăltuț și ai o ciclistică mai interesantă datorită ghidonului. Foarte, foarte fâșneț. Motorul a rămas același de 12 cai, 11,7 pe acolo. Dar mișto rău ciclistica lui. Frânele nu mai zic, sunt brici. Foarte, foarte mișto. Mergem acum pe oraș. Îl testăm. Fai, ce frumos pleacă. Băi, da. Mai degrabă să merită acesta, să-l luați pe acesta direct. Nici nu vă mai uitați la scuterașul acela, fratele lui mai mic. Ăsta îl găsiți undeva pe la 3500 aproximativ. Rotunjit, am rotunjit. Când dădea ceva cu virgulă acolo la calcule, în ron și poate varia și prețul, de aia nu vreau să zic un preț exact. E fâșneț, îți faci treaba cu el pe oraș. Îmi plac maxim cauciucurile și ciclistica. E o diferență masivă între ăsta și fratele lui mai mic la ciclistică. Se lasă mai bine, e altceva, se simte altfel. Este și mai înăltuț. Ia să ridicăm și noi parbrizul. Ăla e. Îți blochează vântul să te mai bată în piept. Și am frânat și de urgență. Foarte frumos. Avem aici în bord temperatura la apă, la radiator, indicatorul pentru benzină, kilometri totali. Avem și voltajul la baterie. E super fain scuterul ăsta. Nu sunt mare fan scutere, dar să ai un scuter în ziua de azi pe București mi se pare cea mai bună investiție. Dacă vrei să te transporti, ajungi imediat, rapid, ieftin, unde ai treabă, unde ai nevoie. Ghidonul este aproape drept, deci în linie dreaptă. Foarte interesant acest scuteraș. Foarte, accelerează bine, e ok, motorul este responsiv. Tind să cred că față de SR1 au umblat acolo la variator, acolo unde se pun rolele, cred eu că sunt un pic mai greuțe. Nu știu, parcă are o altă accelerație ăsta. Așa mi se pare. Față de fratele lui mai mic, mai compact, SR1. Credeți-mă pe cuvânt, uitați-vă la ăsta că e mult mai fun. E mult mai ok și la suspensie, pentru grob, pentru denivelări, pentru pietri și alte cele, macadam. Cauciucurile pot rezista la un astfel de abuz.
Au și grip ok. Șaua mi se pare un pic mai tare. Te poziționezi bine în ea, fără probleme. Poziția este altfel. Mâinile îmi stau mai drept. Parcă sunt un pic cu spatele mai drept și am mai mult spațiu aici la picioare. Stau cu ele întinse. Ui! Foarte fun scooterul. Foarte, foarte mișto. De când a luat amploare acest proiect cu convertirea scooterelor în ceva ADV, mi se pare chiar mișto conceptul și ideea. Ce ador la el este ciclistica lui. Te lași cu el. Dar, totodată, ne-a crescut și consumul. Acum avem un consum de 2,5 versus SR1 care avea un 1,9. A crescut un pic, el fiind mai greu, având și roțile mai grele, suspensia un pic mai înaltă. Ce-mi place, cu ăsta da navetă, te bași pe oriunde cu el. Haide, tătuțu. Așa. Eu vorbesc că n-am accelerație. Ce vrei, pe un 125 trag de caz, da. Nu prea. Na, ce vrei, un motor de 12 cai. Nu trebuie să avem pretenții de la el, dar nu ăsta e scopul lui. Să fie mega fâșneț pe oraș, ci avem mobilitate de nota 10. Mersi frumos. Da, îmi place. Îmi place mult mai mult decât SR1, dar asta e o părere personală, depinde de bugetul tău, ce îți dorești de la un scooter. Nu m-am uitat la spațiul de depozitare sub șa. Chiar ar trebui să fac asta, să văd ce avem acolo, ce putem stoca. Aici la torpedou ne-am uitat. Suntem familiarizați deja cu aceste comenzi de aici de la Achilles, este la fel pe telecomandă și avem și cheie ca să o băgăm sub șa în caz că ne moare bateria. Avem butonul pentru combustibil și pentru șa. Plecare de pe loc smooth criminal. Dar wow, ce ciclistică. Așa, da. Îmi place și chiar nu mai îmi fac griji la gropi, deși încerc pe cât de mult posibil să le evit, dar pot să zic că suspensia este altfel. Este mai adecvată pentru denivelări. Ăsta, da, scooter pentru străzile din București. Chiar ăsta ne trebuie. Mai ales pentru scuterii și cei care fac naveta prin oraș. E fun. Îmi place. Da, de două ori da. Ce să mai zic, este din prima îmi place. De când îl așteptam. Nu mai zic ce lumină are în față. Îmi văd reflexia din nou. Are prezență acolo. Sunt observat în trafic. La capitolul frâne, uite, frânesc cu spatele. Îmi trage și fața. E combinat sistemul. Și la acest model avem atunci când frânezi de urgență brusc se aprind avariile. Acela sistem ESS parcă se numește. Și la frână, manetele de frână parcă sunt mai subțirele, mai slim, așa le apuci mai bine cu un deget. Și avem aici un buton de Enter pentru meniu. Avem butonul de flash, așa, butonul dedicat pentru traction control, pentru parbriz. Cu stânga navigăm meniul și am mai spus butonul de, era să zic de selfie, e pentru cameră. Dar nu uitați că trebuie să vă instalați aplicația ca să activați
și să linkuiți scooterul cu tot cu cameră în aplicație, ca să vă puteți bucura de acea cameră frontală, ceea ce mi se pare un plus. Au, mi-a rupt ouțele. Auci. Da, s-a simțit groapa aia. Dar nu mi-am făcut griji, suspensia chiar a amortizat extraordinar de bine. După cum spuneam, acest buton dedicat pentru cameră, foarte bine amplasat și foarte bine gândit aici la mâna stângă. Pac, apeși, imediat începe să înregistreze. Parcă se simte altfel. Nu știu, mi se simt cauciucurile mai mari. Nu știu, așa îl simt. Poate din cauza că are acel profil. Îmi stă mâna mai relaxată pe acest ghidon drept. Cotul îmi stă mai îndoit, mai relaxat. Și șaua este ok. Are un alt material, dar pare mai tare, mai dur materialul de sub mine. L-aș fi vrut un pic mai moale. Și nu v-am arătat spatele să vedeți ce lumină de poziție și de stop are interesantă. Pe LED, evident. Cu strecuratul printre mașini. Ce vorbim? N-am treabă. Se poate. Îl simt un pic mai înalt. Atenție, riderii care sunt mai scunzi. Eu pe șa mă poziționez acum și stau cam pe, nu pe vârfuri, nu știu, un sfert de talpă, nu știu dacă se vede acolo, cam așa. Deci aș putea să stabilizez scuterul când am 1.75. Când mă strecor, dacă e sub 1.75, nu știu, ai grijă, mai bine urcă-te pe el, vezi cum stai cu picioarele, să nu stai chiar ca o balerină. Ia să vedem cât de compact e el, dacă putem să ne strecurăm. Mulțumesc! Mersi! Da, merge! Merge! Chiar da. Yes! Sunt primul. Ia să ne mai jucăm cu barbrizul ăsta. Ce tare e. Nu are un nivel foarte înalt, dar dacă vă doriți ceva mai înalt, sunt 100% sigur că găsim ceva aftermarket pe piață pentru a face ture mai lungi. Și la fel ca și celălalt, avem parbriz fumuriu. Este un light smoke. Îți dăm o frânare de urgență. N-am treabă. Frânează bine. Sunt țapene frânele. Țapene. Dar este arătos acest scooter. E mai putucănos așa. Are prezență. Avem pe față LED-uri, pe spate. Băi, e chiar tare. Văd la turometru acolo că are acuratețe. Adică, și e responsiv pe accelerație. Deci ai pișcat un pic și dă să fugă. Tind să cred că are rolele mai greuțe acolo. Că parcă prea responsiv e la accelerație. Și are același motor. Aia ar fi singura explicație. Altceva, nu știu dacă ai cu ce să-l modifici.
filtru de aer, nu știu, nu cred. Deja, nu știu, la scurt timp după ce am plecat, am lăsat mașinile în urmă, deci e capabil să ții pasul cu traficul în oraș. O, să trăiți, domnul! Bună dimineața! Bună dimineața! Mai avem și dimineți de-astea. Important este că trebuie să belești ochii la trafic. Ce să mai zic? Asta e. Are stabilitate, nici nu am pus piciorul jos. Îmi place. Îmi place. E cu 10 clase peste SR1. Nu că acel model ar fi vreo panoramă sau ceva, nu, Doamne ferește, ci se simte altfel, pur și simplu. Ăsta îl văd ceva mai huligănesc, așa. Poate fi abuzat. Dacă vrei să abuzezi un scooter, ia-ți ADV-ul. Dacă vrei strict economie, strict transport de aici până la birou, ia-ți-l pe acela, că face față. Acum factorul decisiv este strict la tine, domnule utilizator. Mie îmi place ăsta, ce pot să zic, sunt fan motociclete, scrambler, adventure, touring, motocross și e mai pe stilul meu. Un pic mai huligănesc, un pic mai de abuzat. Ăsta este câștigătorul pentru mine. N-ai ușa închisă? Se vedea un gap acolo la ușă. Băi, n-am treabă prin trafic, mersi. Nu am treabă, n-am nicio frică. Mă bag, se poate. Te strecori. Ia zi, domnule. Baby. Baby, don't hurt me. Na, poftim. Faci dreapta, stânga, nici tu nu știi. Uite, Ducati, fiță. Ce văzusem acolo galben? Mi se pare că era casca aia de la Shoei, GTR 3 aia pe galben. Ia uite-l, mă. Băi, nici tu nu mai știi. Dreapta, stânga. Opa, aveți grijă pe aici. Se mai bagă radare. Mamă, nenea l-a suflat direct în fiolă. Băi, așa de dimineață. Azi e sâmbătă. Ui! Ce tare! Pot să zic că parbrizul acesta își face treaba. Blochează vântul care îți vine în piept. Dar acum, să fim sinceri, 100 la oră, nu prea simți vântul așa rău la vitezele alea. Dacă aș avea un 130, chiar aș avea nevoie de acest parbriz. Cel puțin la un naked se simte la viteza aia cum îți bate în piept vântul. Magnific scuteraj. Acum, da, știu, avem competiție, avem ADV-uri și de la alte mărci. Avem Honda, aceea bengoasă de 3,5, nu avem de 125 la Honda. În schimb avem la Sim 125 ADV-ul, cred că avem unul și pe la Kimco, cred, nu știu exact. Și ce mai fi pe acolo? Zontesu, cred că mai face așa ceva. Și ce mai avem? Yamaha știu că nu face ADV-uri, ei sunt cu X-Max-ul acela spațios. Dar ca să străbați orașul la 3500 de euro, eu zic că se merită. Se merită bine. Măi, oameni buni, îmi place acest Voge și chestia asta pentru agățat sacoșa de cumpărături. Da, e faină. N-am ce să-i reproșez. E ok și la bani ăștia. E ok și la bani.
Avanti! Au băgat și sunetul acela la semnal. Click, click, click. Ui! Ia să vedem. Frânare de urgență. A intrat ABS-ul. Da. Da. N-am ce să spun de rău despre acest scooter. Chiar nu găsesc. Asta pentru că nu avem un preț foarte mare. Nu am cum să-l judec. Dacă era un 4000 și puteam să zic, băi, la banii ăștia poți să găsești și altceva mai, dar nu găsești. Avem toate funcțiile astea, inclusiv parbrizul electric, toate butoanele aici calitative, nu e un plastic de la ieftin. Da, e responsiv. Avem un mat aici negru pe manete, oglinzile sunt țapene, e totul pus la punct. Aici avem și un mic parasolar, vibrații nu aud de la el, ăsta nu vibrează, ăsta nu vibrează, board color, display keyless, e fain, e prea fain scuterașul. Suspensia, ia, stai să o testez. Fața e moale furca pe față. Spatele e un pic mai rigid. Avem două telescoape pe spate, nu unul. Da, e ok. N-am ce să zic, la banii ăștia, pe aici cablurile trasate bine, izolate, tot ok. Plasticul ăsta nu sare, nu, e ok, totul pus la punct. Ce pot să zic? Un scooter ADV ieftin, plăcut la condus, fun factor ridicat, un consum de 2,5. Na. Uitați-vă la el, luați-l la test. Vedeți și voi cum se simte, dar atenție, e un pic înăltuț, da? Pentru 1,75 eu acum am dat mai în față pe șa și ating cu jumătate de talpă. Dacă fac un pic transfer de greutate și cu un picior sus, ating cu toată talpa, îl pot susține, are cât? 140 de kilograme aproximativ. Ușurel. Pac, am luat imediat gropile astea. Da. Își face treaba pentru bănuții ăștia. Da. Fâșneți pe oraș. Bam, te bagi. Mișto. Poți să-l accesorizezi și cu un sistem de bagaje, un top case, ceva. Numai că din ce știu eu, Voge la scutere n-am văzut să dea sistem de bagaje, așa că va trebui să vă uitați după ceva aftermarket. Stă drept. Pot să zic că stă drept. Da, nu am trepidați în ghidon, nimic, e drept, e stabil, e... Wow, ăsta e un best buy. Oameni buni, best buy. Nu știu ce marcă ar putea să facă o contraofertă cu toate dotările astea. Chiar nu știu. Best buy pentru mine. Vogue SR1 ADV. Băi, cam până aici a fost. Oameni buni, scuteriști, motocicliști, să ne auzim cu bine. Aventuri frumoase, pace și dragoste.